Fiindcă socotim că dacă unul singur a murit pentru toți, toți deja au murit. Și El a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Așa că de acum încolo nu mai cunoaștem pe nimeni în felul lumii. Și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării. Că adică Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor, și ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Noi, dar, suntem trimiși în puternicița lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Iisus Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Pe Cel ce n-a cunoscut niciun păcat, El l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Amin. Vă rugăm să reocupați locurile. Mă bucur să fiu, după aproape un an de zile, iarăși în mijlocul dumneavoastră și doresc ca binecuvântarea Domnului să fie peste voi. Amin. În seara aceasta m-am propus să vorbesc din versetul 17, în care Apostolul Pavel spune așa: dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Dacă este cineva în Hristos, se pune întrebarea. Și eu întreb, este cineva în Hristos? Nu într-o religie, nu într-o biserică, nu în ceata unor pocăiți, nu într-o familie creștină. În Hristos, dacă este cineva. Că există două posibilități. Ca noi să fim în Hristos, în versetul care îl cita Apostolul Pavel, și ca Hristos să fie în noi. Și întrebarea următoare a mea este, Hristos locuiește în noi, locuiește în viața noastră, locuiește în casa noastră? Doamne ajută! Întâlnirea cu noul produce întotdeauna un impact emoțional. Pentru că apare imediat curiozitatea. Curiozitatea asupra aspectului. Da? Cineva și-a cumpărat o mașină nouă. Cum arată mașina? Cineva s-a mutat într-o casă nouă. Cum arată casa asta, nu? Cineva și-a cumpărat un costum nou. Cineva și-a făcut un prieten nou. Și spune, măi, cum arată prietenul ăsta tău nou? Apare curiozitatea asta asupra aspectului. Spunea Pavel, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Și poate cineva curios să vadă cum arată un om care este în Hristos. Știți, au venit Filip la Domnul Iisus și a spus, învățătorule, arată-ne-l pe tată și ne de ajuns. Și el a spus, Filipe, de atâta vreme ești cu mine și n-ai văzut pe Tatăl? Tu nu știi că Tatăl este în mine și că eu sunt în Tatăl? Dumnezeu așa arăta cum arăta Hristos. Iar noi așa trebuie să arătăm cum arată Domnul. Amin? Spuneam că întâlnirea cu noul produce un impact emoțional. Curiozitatea aspectului, cum arată. Sau dacă vreți, randamentul. Mașina aia nouă e mai bună ca cea veche? Casa aceea nouă e mai bună ca cea veche? Omul ăsta nou care s-a pocăit e mai bun decât celălalt vechi care a fost? Apare o curiozitate la oameni. Dom'le, vreau să-l văd pe ăsta, fata asta s-a pocăit. E mai bună ca înainte cum era ea? Apare o curiozitate asupra prețului. Când cineva cumpără o mașină, cât ai dat pe ea? Cât te-o costa? Cât e chiria la casă? Cât, nu? Cât m-ar costa pe mine să mă fac un om nou, o femeie nouă? Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Dar cât costă treaba asta? Pe mine cât m-o costa de m-am înnoit, de omul ăla vechi
și nepocăit, vrășmaș cu Dumnezeu, eu m-am înnoit, m-am făcut un om nou. Cât am plătit? Cât m-a costat? Care-i prețul? Apare o curiozitate. La impactul ăsta care e cu nou, dincolo de curiozitate apare o dorință. Aș vrea și eu să-mi cumpăr o mașină nouă. Eu chiar aș vrea. Credeți-mă. Nu știu dacă mă voi cumpăra. Apare o dorință. Și eu aș vrea să mă înnoiesc. Și eu aș vrea să mă pocăiesc. Am văzut așa niște fete pocăite, domnule, atâta-s de consecrate, atâta-s de decente, de respectoase, așa-s de senine, așa o viață de frumoasă. Eu-s așa de zbuciumată, frământată de tot felul de pofte și nerea. M-aș pocăi și eu. Chiar mi-aș dori asta, nu? Apare dorința de a te înnoi și tu. Dar apare și reacția rutinii, a obișnuinței. E bun așa cum am fost. Așa a fost tata, așa a fost mama, așa am fost învățat. Nu mă mai schimb eu de acum, nu? Eu am fost în adunarea din Părtești și am botezat o soră de 94 de ani sau 92 de ani. Și am întrebat soră, ce te-a făcut să iei botezul la 90 și ceva de ani? Și ea îmi spune, frate Dragoș, eu ca să fiu convins că ea e lucidă, am întrebat, tu știi carte? Da. Ia de matale o declarație înscrisă aici, că matale vrei să iei botezul să te pocăiești. O luat o hârtie, un creion și o scris așa cu cuvintele ea și îmi spune, tatăl meu a fost printre primii pocăiți. Dar când s-a pocăit tata, eu eram mare și nu m-am pocăit. Și spune, am avut o dorință de 90 și ceva de ani, am căutat fericirea și numai n-am găsit-o. Și acum, uite, îs fericită. La Vicovul de Sus a botezat un frate de 100 de ani. Și fratele Birău a doua zi îl întreabă, frate, cum ai dormit? Ce-ai visat? Măi, Viorel, măi, am visat ca seară să apam o fântână așa de adâncă și la urmă am găsit apă. Și frate Viorel, ai săpat 100 de ani și la urmă ai dat de apă, slavă Domnul. Apare întotdeauna reacția rutinei. Lasă că-i bun și cum a fost. Și din lupta asta, din dorința de înnoire, și din forța de reacție a obișnuinței, de regulă se naște amânarea. Până la urmă, poate am să mă pocăiesc, dar nu chiar acum. Știți, spune în Faptele Apostolului, capitolul 17, Pavel vorbea în Areopagul din Atena cu cei care îl ascultau și în versetul 32, auditoriul se împarte în trei. Unii au trecut hotărât de partea lui Pavel, printre care Dionisie Areopagitul și o femeie numită Damaris. Unii și-au bătut joc de el, ce vrea să spună palavragiul ăsta, dar o a treia categorie a rămas în zona gri, așa, și a spus, ajunge, asupra acestor lucruri nu te-am ascultat altădată. Oameni care amână. Sunt oameni care cred că e bună pocăința și care au de gând să se pocăiască, dar nu în seara asta. O să mai văd ce am să fac. În Fapte 24, stă de vorbă Pavel cu dregătorul Felix. Felix era interesat, dar în versetul 25, când vorbea de înfrânare neprihănită, judecata viitoare, a spus Felix îngrozit, de data asta ajunge. Ajunge data asta, lasă că o să mai vorbim noi. Eu am cunoscut oameni care au vrut să fie mai buni, dar nu de acum, în viitor apropiat. Un filozof spunea că drumul spre iad va fi pavat cu intenții bune. Oameni care au vrut să facă bine, dar nu au mai apucat. Au vrut să se pocăiască, nu s-au mai pocăit. Au vrut să ajute un orfan, dar nu au mai ajuns la casa aceea. Au vrut să citească din Scriptură, nu au mai apucat. Și drumul spre iad, a multora, va fi pavat cu intenții bune. Am vrut, n-au reușit. Eu am multe exemple în viața pe care am trăit-o. Am întâlnit oameni bine intenționați, cu motivație care au declarat-o ei, domnule, mă pocăiesc, și nu s-au mai pocăit. Și nu știu de ce. Vă spuneam că într-o zi a venit fratele Rotaru, a urit la o întâmplare veche, de 10 ani mai mult, la mine și îmi spune, frate Dragoș, vrei miercuri să vii la o mormântare la Udești? Am spus, dar cine a murit?
Și a murit un băiat tânăr la 32 de ani, parcă nepocăit. Și am spus, și de ce îl îngropați voi? Doar la Udești este preot, ce vă băgați voi? Nu, frate Dragoș, nevasta lui e pocăită, are 4 copii, să vezi istoria. Nevasta asta a venit la adunare la pocăiți de câteva ori. Și i-a plăcut, s-a hotărât. La un moment dat, bărbatul ei a spus, măi, unde merge femeia mea la pocăiți? Ia să mă duc și eu. A venit el, i-a plăcut, s-a hotărât la pocăință, s-a înscris pe o listă de botez și urma să iei botezul. Venea duminică dimineața cu haine albe pregătite, el se trezește duminică dimineața, îi spune la nevastă, măi nevastă, știi ce m-am gândit eu? E tu astăzi botezul și cu prima ocazie eu și eu. Și nevasta plânge, măi, dar suntem amândoi căsătoriți, avem 4 copii. Era frumos să vadă cum mama și tata se pocăiesc. Spune, măi, eu mă tem că n-am să pot ține. Că asta e o altă viclenie a vrășmașului. E bună pocăință, dar tu nu poți ține. Tu nu poți. Eu vreau să vă spun că eu, dacă pot ține pocăința, o țin nu că eu stare. Dumnezeu mă ajută. Și pe toți care se pocăiesc, Dumnezeu îi ajută. Amin? Și în duminica aceea soția o lua botezul și bărbatul nu l-a luat. În anul acela a fost un an așa cu ploi multe, bărbatul era plecat, era chiar duminică după amiază cu vitene, a venit o ploaie mare, nevastă a luat trepte un parazol de la mare și s-a dus. Eu am fost la mormântare. Și îmi spunea nevasta asta, frate Dragoș, o trăsnit în umbrelă. Uite-mă, eu n-am nimic și bărbatul meu a luat foc și o ars pe asfalt, i-o ars ciorapii deasupra elastică, am vrut să-i dau jos și uite-mă, am fript la mână. Și-o murit acolo pe șosea. Eu așa am rămas de supărat și parcă supărat pe Dumnezeu. Și acum ei au spus, nu mai chem preot cu icoane, cu toate, să nu îngroape tot pocăiță. Și am fost la mormântare. Ce am predicat nu contează. Dar m-am dus acasă și m-a rugat Domnul, a spus, Doamne, dacă ai, tot mai aștepta pe omul ăsta 30 ceva de ani, și dacă nu mai așteptai o lună, tu ești Dumnezeu, la tine nu contează timpul. Și așa un glas parcă mi-a răspuns, eu nu-s proroc, dar a venit așa o șoaptă, dacă tot voia să se pocăiască, de ce nu s-a pocăit? Dacă tot l-am așteptat 32 de ani, cât trebuia să-l mai aștept? Și eu spuneam că întâlnirea cu nou produce un impact emoțional. Pe de-o parte, curiozitatea cum arată, dorința de a avea și eu, de a mă înnoi și eu, și reacția rutinei, a obișnuinței. Mai las așa. Eu aș vrea ca în seara aceasta Dumnezeu să ne ajute să ne înnoim. Și când plecăm de aici, să plecăm oameni noi pentru Domnul. Amin? Înnoirea asta eu am văzut-o ca o luptă. Că există un om vechi, un om păcătos, despre care spunea David în Psalmul 51, în păcat m-a născut mama mea. Există un om păcătos în mine și există un om nou, un om sfânt, care a trebuit să domnească în mine. Și oamenii ăștia doi, ăla păcătosul și cu ăla sfântul, sau omul vechi cu omul nou, se luptă. Oare cine o să câștige? Lupta asta se cheamă, spus eu, pocăința. Oare cine o să câștige? Că apare întâi o luptă la nivelul învățăturii. Domnul Iisus predica Evanghelia și pe când predica Marcu capitolul 1, a venit un băiat îndrăcit. Și avea niște manifestări așa ciudate și Domnul se duce la îndrăcit, mustă dracul din el, îl eliberează și ucenicii, noroadele, se întreabă în versetul 27, Marcu 1 cu 27, ce e asta? O învățătură nouă? El le vorbea ca unul care are putere, nu cum vorbeau cărturarii lor. O învățătură nouă. În Fapte, capitolul 17, pe apostolul Pavel îl iau atenienii și în versetul 19 spune, am vrea să știm ce e învățătura asta ta, se pare că ai o învățătură nouă. Fraților, ca cineva să devină un om nou, nu uitați că prima dată se dă o luptă între învățături. Învățătură nouă, apare expresia, am citat-o din Biblie, și învățătura cea veche. Învățătura e foarte capitală în procesul mântuirii. Pentru că un om nu schimbă credința, nu-și poate schimba religia dacă nu schimbă învățătura. Pentru că învățătura creează dependență, robie. Există robia învățăturilor. Ortodoxi sunt ortodoxi.
De ce sunt ei ortodoși? Că așa au fost învățați. Să-și facă cruce, să bea gheazmă, să meargă la biserică, să creadă în sfinți, să creadă în puterea miraculoasă a moaștelor. Ei așa au fost învățați și asta fac. Eu nu fac astea, n-am practicile astea. De ce? Că am o altă învățătură, eu sunt pentecostal. Și de mic mi s-a spus, trebuie să te duci la stăruință, trebuie să primești Duhul Sfânt, să ai prorocii, să ai vorbire în limbi, trebuie să faci așa. Eu de-aia sunt pentecostal. Pentru că așa am fost învățat. Adventistul ține sâmbăta. Ține sâmbăta, dezăceiala, nu mănâncă carne de porc și altele. De ce? Că așa au fost învățat. Fiecare este rob învățăturii pe care o primit-o. Ca să schimbe un om credința, trebuie să schimbi întâi învățătura. Să se uite la învățătura veche și să spune, măi, eu mă închin la sfinți. Pe care-i baza? De ce eu am practica asta? Eu mă duc și mă închin la moaște. Îi biblică asta? Cine au dreptate? Oamenii aceia, oamenii ăștia? Și eu întotdeauna, eu nu vin cu învățătura mea. Când mă întreabă cineva care e învățătura adevărată, eu le spun, oameni buni, mergeți și citiți Sfânta Scriptură și ce scrie acolo, ce îi faceți. Amin? Când vorbeam de botez, poate v-am povestit, eram în Suceava, într-un troleu foarte aglomerat. Eu m-am suit mai de la capătul linii, aveam loc pe scaun, la ușă. În centru era o aglomerație foarte mare și s-a suit un preot ortodox, în vârstă, cu o Biblie, cu o cruce pe ea. Eu respect întotdeauna oamenii ăștia, chiar îi respect. Și când am văzut că stă așa rău, am spus, nu vă spărați, hai luați loc aici. M-a ridicat eu, o luat el locul, mi-a mulțumit omul politicos și am început un dialog. El m-a întrebat ceva, eu i-am răspuns. El m-a întrebat, eu i-am răspuns. El se uită lung la mine, un pic agitat. Și îmi spune, ia să-mi spui dumitale câți ani aveai când ai fost încreștinat, când ai luat botezul în apă. Și eu zic, vreo 20 aveam. Și el spune, te-am citit din prima că ești rătăcit. Și am spus, dar de ce, părinte, că ți-am dat locul să rătăcit? Nu, eu te-am citit din prima că tu ești nerătăcit. Am spus, nu vă spărați. În autobuz s-a făcut liniște într-o leu. Și am spus, aveți o carte, așa avea o Biblie exact ca asta, cu o cruce mare pe ea. Dacă tot ați deschis subiectul botezului, citiți-mi, vă rog, din Scriptură, un singur caz când a fost botezat un copil mic. Și după aceea dați în Biblia și eu vă citesc multe întâmplări când au luat botezul oamenii mari. El a început să foiască pe scaun, dar lumea ținea cu el și îi spunea, citește, părinte, citește. Și nu mi-o citit nici până astăzi. Știți de ce nu mi-o citit? Care știe? Că nicăieri în Biblie nu apare botezul unui copil mic. Atunci, ca să schimbe cineva credința sau încredințarea lui, el trebuie să schimbe învățătura. Să spun, învățătura asta nu-i biblică, nu-i bună, de unde o scos-o? Uite ce scrie Biblia. Acum vine Apostolul Petru și îmi spune în 1 Epistolul, capitolul 4. Astfel, dar fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire. Că cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul, pentru ca în vremea care mai rămâne de trăit să nu trăiască după pofta oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Ajunge în adevăr că în trecut a trăit făcând voia neamului, în chefuri, în beții, în desfrânări, în slujiri idolești neîngăduite. Acum, învățătura veche, știți care? Trăiește-ți clipa, bucură-te de moment, fii oportunist dacă vrei. Cine știe ce va fi mâine? Tu simte-te bine. Asta e învățătura cea veche. Vine Pavel în Roman 13:13, spune să trăim frumos ca în timpul zilei, nu în chefuri și în beții, nu în curvii și în fapte de rușine, nu în pismă și în ceartă, ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus și nu purtați grijă de firea pământească ca să-i treziți poftele. Deci omul vechi are învățăturile lui. Du-te la discotecă, du-te la bal, distrează-te, mănâncă, bea, ce ne știe ce mâine. Omul nou are altă învățătură. Prima dată există un conflict, o luptă teribilă. Eu vă înțeleg pe dumneavoastră. Există o luptă teribilă la nivelul învățăturii. Ca cineva să devină o făptură nouă, cum spune în versetul 17, el trebuie să-și facă rost de o învățătură nouă.
Și mă rog Domnului să ne o dea în seara asta, amin? După ce învățătura asta nouă câștiga teren, vei vedea că omul nou are preocupări noi. El are alte preocupări de acum, nu ce gândea înainte. De exemplu, în Romani 6:4 scrie: noi deci prin botezul moartea lui am fost îngropați împreună cu Hristos, ca după cum Hristos a înviat din morți la o viață nouă, să trăim împreună cu El. Spune Pavel acolo, să trăim o viață nouă. Dintr-o dată tu poți să pleci acasă cu o viață nouă. Ai venit cu viața aceea veche, cu învățătura veche, aici poți să schimbi învățătura și poți să pleci cu o viață nouă. Cum adică viață nouă? Eu am fost născut rău prima dată. Eu am fost născut în mod greșit. Eu m-am născut în păcat. Spunea David, în păcat m-o zămisli mama mea. Și eu știu asta. Am o moștenire genetică foarte rea, păcătoasă. Eu vin dintr-un sat de oameni răi și părinții mei au fost bătăuși, așa, bine, s-au pocăit la 16 ani, taic meu, dar alte neamuri. Și eu am moștenit așa o iuțimă, nervozitate de la dânșă. Așa m-am născut eu. Dar eu m-am rugat la Dumnezeu, Doamne, Tu ești drept. Ce vină am eu că m-am născut așa? Și eu am vrut să fiu nervos? Eu m-am născut pe un pământ blestemat. Eu cultiv pământul și am animale acasă, țărane. Da? În tot anul dau cu sapa și erbicidez și la anul iar am spin și pălămide. Că eu trăiesc sub incidența blestemului din Genesa, da? Dar ce vină am eu de pământul blestemat? Și eu-s de vină? Că spinii și pălămide sunt mai vechi ca bunicul și ca străbunicul. Da? Eu avem o destinație tragică. Eu trebuia să merg în chinuire veșnică. Că așa m-am născut, așa trăiesc. Și eu am spus, Doamne, dar care-i vina mea? Dacă Tu ești Dumnezeu, de ce să-i o devină? Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea și mi-a dat dreptate. O spus, nu ești vinovat că te-ai născut așa, uite pe tine, te las să te mai naști încă o dată. Asta se cheamă naștere din nou. Adică încă o dată, știi? Ceea ce nu înțelegea Nicodim, că Domnul îi spunea, dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Și Nicodim a spus, dar cum învățătorule un om bătrân să intre în pântecele mamei să se mai nască o dată? Și Domnul îi spune, nu, dacă cineva nu se naște din apă și din Duh, nu poate intra. Nașterea din nou înseamnă să fii născut din apă și din Duh. Și asta se poate întâmpla în seara asta. Doamne ajută, amin? Ei, făptura asta nouă, omul nou, deja el a acceptat o învățătură nouă și în preocupările lui el a vrea să se nască din nou. El a vrea să fie mai bun. Omul nou are, dacă vreți, un aspect nou. Un aspect nou. Arătăm mai frumos. Că Biblia vorbește de o haină nouă. Unul împărat 11:29, prorocul bătrân Ahia era îmbrăcat cu o haină nouă. Știi că în momentul când te pocăiești, tu trebuie să dezbraci hainele alea vechi ale tale. Haina mânjită de sânge din Isaia, haina lăcomiei din Tesaloniceni, haina răutății din Petru. Dai hainele astea vechi și te îmbracă Domnul cu o haină nouă. Doamne ajută-ne la asta, amin? Un pocăit altfel arată, are un aspect altfel. Am botezat în marginea satului pe un bețiv, un bătăuș și un pușcăriaș, rău. Și când să-l dăm botezul, era lumea de pe lume, pe malul Iazului, pocăiți și nipocăiți, era un eveniment, o vară călduroasă. Fratele Vasile Carpă îmi spune, frate Dragoș, îmi dai voie să spun două vorbe. Îmi spune. Și el se uite la cei care au băut. Băi, tovarășii mei, uitați-vă la mine. Știți cât am băut, cât ne-am bătut, că am făcut pușcării, știți tot. Băi, voi știți cum arătam eu înainte? Ia uitați-vă la mine, eram îmbrăcat în alb, știi că era mai frumos acum. Uitați-vă cum arăt eu acum, dar nu cum arăt eu. Duceți-vă în câmp, știți unde sunt ogoarele mele, n-avem nimic ca niciodată. Duceți, dacă găsiți un burian la mine, să vedeți cum arată ogoarele mele. Dar nu așa, duceți-vă și vedeți cum arată calul meu. Că el avea cal și avea... Să vedeți vitele în graj cum arată de când m-a pocăit. Pentru că eu îl schimbat cu totul. Și oamenii au pus capul în jos că așa era. Din momentul cum omul a s-a pocăit, a avut o schimbare totală. Pentru că omul nou are o înfățișare nouă.
o înfățișare mai frumoasă, mai plăcută. Amin? Amin. Eu am spus că omul nou îți schimbă vocabularul, repertoriul, nu? Psalmul 40. Îmi pusesem nădejdea în Domnul, El s-a plecat spre mine, mi-a auzit strigătele, m-a scos din fundul mocilei, din groapa pe ire, mi-a pus picioarele pe stâncă, mi-a întărit pașii, mi-a pus o cântare nouă în inimă, o laudă pentru cum un pocăit mai ascultă manele, sau să mai fredoneze, sau în loc să aibă o linie melodică bisericească frumoasă, să-l auzi cu niște ritmuri că îți vine să sai. Bă, mă întreb, ăsta e nou sau e tot la vechi? Nu? Pentru că oamenii noi au cântări noi, să ne ajute Domnul, amin? Omul nou are o dorință profundă de părtășie, că spunea cuvântul Domnului aici, că-și dragostea lui Hristos ne strânge. Pocăiții n-au clopte să tragă. Ortodoxii nu-i acuzau, clopte duminică dimineață, trage clopte, începe slujba. Ăsta e rostul clopotului, da? În Vechiul Testament, evreii aveau trâmbiță. Ieșeau doi trâmbițați, sunau tare și se aduna adunarea. Pocăiți ce au? Voi de ce ați venit? Cine v-a telefonat? Și vine Biblia, spune că dragostea lui Hristos ne strânge. Un om născut din nou nu poate lipsi de la adunare, domne. Când aveți joi seara adunare, păi el nu poate sta acasă, parcă stă pe jar. El fuge la adunare, pentru că dragostea lui Hristos ne strânge. Slăviți să fie Domnul! Când vorbim de preocupări noi, are o dorință de cunoaștere. Și spunea așa în versetul 11, ca unii care cunoaștem, deci frica de Domnul. Ce mă deranjează pe mine acum, creștinătatea din ziua de azi nu mai are frică de Domnul. Ne-l facem pe Domnul partener, ne-l facem asociat, aliat, ne-l facem prieteni, dar nu avem frică, Domnul, nu avem reverență. Îi povesteam că eram în America și un frate păstor și proroc îmi spune, frate Dragoș, am avut o vedere pentru dumitale. A spus, spune frate Aurel, îl cunoșteam că e un om al Dumnezeu. Și când l-am văzut pe Domnul Iisus, care mi-a spus așa, spune lui Dragoș că dacă mă cinstește pe mine și eu îl cinstesc pe el. Dar prorocul, om înțelept, a spus, Doamne, și ce să-i mai spun? Cum să te cinstească? Și el a spus, spune-mi când mi se adresează să-mi spună Domnul Iisus Hristos, că eu sunt Domn. Și mă deranjează câteodată, spunem noi că e intimitate, ne rugăm, Iisuse, strigăm, ca parcă am fi pe imaj, așa. Dar asta nu e o formă corectă de exprimare. Petru spunea, pe acest Iisus Dumnezeu l-a făcut Domn. El e Domnul Iisus Hristos, El e regele regilor, împăratul împăraților, amin? Și noi trebuie să avem frică de Domnul. Fapte 9:31. Biserica se bucura de pace în toată Iudeea, Samaria, așa. Umbla în frica Domnului. Se zidea sufletește și cu ajutorul Duhului Sfânt se mulțea. Eu aș dori ca Domnul să ne dea frică de Domnul. Doamne ajută-ne asta, amin? Și apoi spuneți cuvântul Domnului aici, ca unii care cunoaștem frica de Domnul. Iar versetul 16, și dacă l-am cunoscut pe Hristos în felul lumii, acum nu-l mai cunoaștem așa. Dar cum e în felul lumii? În felul lumii e o cunoaștere literară, e o cunoaștere istorică. Îndată vin sărbătorile de nașterea Domnului și am ajuns la sărbătorile astea să fim, iertați-mi expresia, intoxicați la un moment dat. Atâtea povești, atâtea povestioare, atâtea programe, atâtea colinde. Spunea, cine, Fănuș Neagu, spunea, atâta amar de iesle și nici o fărâmă de Hristos. Asta e în creștinătate, multă iesle, multă iesle, dar nici o fărâmă de Hristos. Al cunoaște pe Hristos în felul lumii, ai să-l auzi pe Ștefan Hrușcă colindând, că s-a născut Mesia și o să-ți placă, spui, da, domnule, e Crăciunul. Dar asta e în felul lumii. Ai să citești poate și în Biblie, ai să auzi tu că s-a născut Fiul lui Dumnezeu, e în felul lumii. Dar Pavel spunea, noi nu-L mai cunoaștem așa. Dacă L-am cunoscut, că inițial așa L-am cunoscut, acum nu-L mai cunoaștem așa. Dar cum îl cunoaștem acum? În Marcu capitolul 2, versetul 8 spune, îndată Iisus a cunoscut prin Duhul. Există o cunoaștere prin Duhul Sfânt. Eu m-am gândit mult, Maria Magdalena nu l-a văzut pe Domnul 3 zile. A umblat 3 ani și jumătate cu dânsul
Nu l-au văzut trei zile. Și când l-au văzut a patra zi, au spus, tu ești grădinarul, nu? Tu ești grădinarul. Dacă l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus. Interesant. Ucenicii au umblat cu Domnul 3 ani și jumătate și pe drumul Emausului se întâlnesc cu un străin și spune străinule, hai rămâi cu noi. Cum mă, nu vezi un om 2 zile și nu-l mai cunoști? De ce nu l-a mai cunoscut nici Maria, nici ucenicii? Pentru că Domnul voia să dea o altă descoperire, o altă cunoaștere. L-au cunoscut până atunci fizic, vorba lui Eminescu, după vorbă, după por, da? Dar acum voia să le dea o cunoaștere prin Duhul. Și cunoașterea asta o avem și noi. Dumneavoastră îl cunoașteți prin Duhul? Slăviți să fie Domnul, amin. Prin nou Duhul Sfânt, Roman 9:1, Duhul, cugetul meu luminat de Duhul Sfânt îmi este martor, da? Deci noi îl cunoaștem prin descoperirea Duhului. Noi facem evanghelizare, ascultați-mă bine. Aducem predicatori, încercăm să aducem cântăreți, să-i motivăm pe oameni. Dacă Duhul Sfânt nu-i cercetează, rămânem cu programele noastre. De aceea mă rog ca Duhul Sfânt să cerceteze inimile. Că au fost întâlniri și au venit oameni nepocăiți și au ascultat un predicator nu slab, foarte slab. Și Duhul Sfânt i-a cercetat și s-a pocăit, pentru că Duhul face cunoașterea. Și mai este o cunoaștere. În dimineața învierii, în Ioan, în capitolul 20-21-1, spune că 6 ucenici au plecat să prindă pește. Nu au prins nimic toată noaptea, dimineața Iisus stă pe sân și îi strigă de departe. Copilași, aveți ceva de mâncare? Aia din barcă răspund, toată noaptea ne-am străduit și n-am prins nimic. Și iar le strigă Domnul, îi pune mâna pâlnie, aruncați mreaja în partea dreaptă. O aruncă și când s-o tragă nu mai pot trage. Și Ioan îi spune la Petru, este Domnul. Dar ce s-o apropiat de el să-l vadă mai bine? Nu. Știți pe ce l-o cunoscut? Pe baza experiențelor. În Luca 5, o mai pescuit odată că li se cufundau corăbile. Și o spune, mă, nu se poate. Ăla care a îngrămădit tăți pești în vodul meu, ăsta numai Hristos o poate face. Este Domnul. O cunoaștere pe baza experiență. Tu l-ai cunoscut pe Domnul pe baza experiență? Ai avut o experiență cu Domnul? Ți s-a rezolvat o problemă în care să spui, băi, numai Dumnezeu a făcut-o, că nu puteau. Ai fost vindecat că să spui, oamenii nu puteau, numai Dumnezeu a făcut treaba asta. Asta e o altă formă de cunoaștere. Omul nou are preocupări noi. El a găsit învățătura nouă, a crezut-o, s-a născut din nou din apă și din Duh și de acum el vorbește mai frumos, are alte cântări, el are altă înfățișare, el vine la adunare, preocupat de adunare, el se înnoiește spre cunoștință, aici spune Biblia, îl cunoaște tot mai mult pe Domnul, să ne ajute Domnul, amin. El are, dacă vreți, o altă structură. Pavel spunea în 1 Corinteni 5:6, așa, să măturăm aluatul cel vechi, în versetul 7, să măturăm aluatul cel vechi, să prăznuim paștere nu cu un aluat vechi, ci cu un aluat nou. Și în versetul 8 același lucru, suntem o plămădeală nouă. Noi nu mai avem moștenirea aia genetică în noi. Noi suntem oameni noi, suntem o plămădeală nouă, asta înseamnă omul nou. Să ne ajute Domnul să fim, amin? Noi avem o inimă nouă, spunem Ezechiel 18:31. Încetați să mai faceți rău, faceți-vă rost de o inimă nouă și de un duh nou. Cine vrea să plece acasă cu o inimă nouă în seara asta? Vrea careva care să plece acasă? Ai venit cu o inimă păcătoasă, ai venit cu un trecut murdar, ai venit cu coșmarul cu care te frământ în fiecare zi, poți să pleci eliberat, poți să pleci curățit, poți să pleci spălat, faceți-vă rost de o inimă nouă. Unde am putea? Este spital de cardiologie la Baia Mare care dă inimi noi? Nu, oamenii lipeticesc, mai pune câte un bypass, mai pune ce poate, dar o inimă nouă numai Dumnezeu ne dă, o inimă curată. Și poți să vă faceți rost de o inimă nouă. Doamne ajută-ne la asta, amin? Când vorbim de structura omului nou, el toată ființa e plămădit, are o plămădeală nouă, are o inimă nouă, are un duh nou.
Pe calea cea nouă și vie, Evrei 10 cu 20, el are un itinerar bine stabilit, el are și o cale nouă. N-ai vrea să pleci pe o cale nouă? Ai venit cum ai venit, eu nu te cunosc. Chiar am vrut să vă, normal, aș fi vrut să vă dau binețe și să mă întreb ce este nou la voi, dacă tot predicăm. Dar n-am mai avut timp și n-am vrut să o fac. Nu știu pe ce cale ai venit tu, cu ce povară ai venit tu, dar poți să te duci pe o cale nouă în ziua de azi, în seara asta. Doamne ajută! Avem un statut nou. Noi suntem oameni schimbați. Omul vechi scrie în Efeseni 4 cu 22 să strică după poftele înșelătoare. Ăsta e omul vechi. Dar în Corinteni, în Coloseni 3 cu 10 spune să ne îmbrăcăm cu omul cel nou care se înnoiește spre cunoștință. Deci omul ăla vechi se strică și ce se strică trebuie aruncat că miroase și nu-i bun, da? Dar omul ăsta nou se înnoiește, ăsta se repară. Să ne ajute Domnul, amin? Avem statutul de cetățeni, spune Pavel în Efeseni, noi nu mai suntem străini, noi suntem cetățeni împreună cu sfinții. Doamne ajută-ne la asta! Mai am un gând, mă uit la ceas. Apostolul Pavel vorbește de omul vechi și omul nou, de lupta care se dă, luptă la nivel de învățătură, luptă la nivel de preocupare, că noi trebuie să scăpăm de omul vechi. Cum putem scăpa noi de omul vechi? Vă sugerez eu, scrie în Romani capitolul 6 cu versetul cât 6. Noi, dar, hai să citim, am fost răstihniți, știm bine că omul nostru cel vechi a fost răstihnit împreună cu el. Ca să scap de omul ăla rău, de omul ăla vechi, nu poți, decât știi cum, să-l pui pe cruce. Noi nu negăm crucea, nu disprețăm, noi nu ne batem joc de cruce. Vine Apostolul Pavel, spune că omul cel vechi, firea, carnea asta, poftele păcătoase, trebuie pusă pe cruce. Să ne ajute Domnul, amin? Și am povestit odată că la St. George, povestea un frate de la Nepos venit, nu știu de unde era frate, că lângă el, în adunare, tot timpul un bătrân, care se ruga și spunea, Doamne, fă să țină cuile. Și apoi, azi, așa, mâine, așa, odată îi spune, frate, ce tu spui? Doamne, fă să țină cuile. Și ăsta îi spune, măi, omul meu cel vechi, firea mea, am răstignit-o. Și așa se zbate, așa vrea să scape de acolo și mă gândesc că dacă coboară, în nenorocire cu mine. Și tu, mă rog, Doamne, fă să țină cuile. Să stea omul cel vechi, omul păcătos acolo. Amin? Deci noi nu putem să-i educăm omul vechi. Nu putem să-l cultivăm. Nu putem să-l îndulcim cu cafea și bomboane. Sunt spitale de psihiatrie. Nebunul e tot nebun. Sunt pușcării. Criminalii sunt tot criminali. Sunt școli de corecție. Delicvența asta juvenilă înflorește. Tot delicvent. N-ai ce să-i faci. Că firea veche nu poate fi educată. Firea veche trebuie răstignită, omul vechi trebuie răstignit și Domnul să ne facă oameni noi. Amin? Pavel sugerează asta ca o schimbare de garderobă. Spunea el în Efeseni acolo să ne dezbrăcăm de omul cel vechi. În Coloseni la fel spune, când vorbește de caracterul omului vechi, Coloseni 3 cu 8. Dar acum lăsați-vă de toate acestea, de mânie, de vrășmășire, de răutate, de clevetire, de vorbe rușinoase care vrea putea ieși din gură. Nu vă mințiți unul pe altul, versetul 9, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou care se înnoiește spre cunoștință. Omul vechi e rău, n-ai ce face cu el. Poți să mai faci încă două facultăți și mai faci încă două specializări. Director general cu trei facultăți, sunt tot curvari, sunt tot bețivi, sunt tot mincinoși. Omul vechi trebuie răstignit, pus pe cui acolo, asta spune Pavel, știm bine că omul nostru cel vechi a fost răstignit și să trăiască noi omul cel nou. Doamne ajută-ne la asta, amin? Și mai spunea Pavel în citatul de aici, și nu purtați grijă de firea pământească ca să-i treziți poftele, lăsați-l acolo pe cruce. Doamne ajută! Am spus că există o luptă teribilă între omul nou și omul vechi. O luptă în ce privește învățătura, și asta se dă în mintea ta, eu știu acum, da? O luptă în ce privește preocuparea, pentru că preocuparea e veche, spuneam eu, dorința de părtășie.
La celălalt îl stea acasă cu berea în mână, cu țigara în mână, să se uite la televizor, celălalt nu, ăla nu, duce, vizitează bolnav, face, e cu totul alte preocupări. Și există bătălia asta și eu aș vrea să câștige omul nou, amin? Și așa m-aș bucura să plece un om nou, unul din la venit vechi, păcătos, să spui, Doamne, mă predau, omul ăla vechi îl pun acum pe cruce aici în adunare și plec un om nou. Doamne, ajută din asta! Aș mai avea un gând legat de Apostolul Pavel și de capitolul 5 din 2 Corinteni. Dacă citiți dumneavoastră acasă 2 Corinteni, capitolul 5, Pavel motivează viața, trăirea sa. În spatele fiecărei acțiuni este o motivație. Da? Eu m-am dus la școală. De ce m-am dus eu la școală să învăț? Să câștig o pâine mai ușor. Da? Eu mă duc și mă uit în oglindă. Care știe de ce mă uit în oglindă? Acum vă spun drept, eu nu prea mă uit. Dar dau un exemplu cu voi, vă uitați? Nu. Eu vorbesc de mine. Mă duc și mă uit în oglindă. Păi am o motivație, nu? Eu iau 2 lei în buzunar și o plasă și mă duc la chioș, la magazin. De ce? Să-mi cumpăr chibrite și pâine, că-mi trebuie, nu? În spatele fiecărei acțiuni ale dumitale există o motivație. De ce fac eu treaba asta? Apostolul Pavel a trăit ca un om sfânt în calendarul creștin ortodox și în calendarul creștin catolic. Există o sărbătoare cu cruci roșii pus. Sfinții apostoli Petru și Pavel. Doi apostoli pe care oamenii i-au canonizat și au recunoscut, domnule, ăștia au fost sfinți, au trăit ca sfinți. Și noi spunem că e adevărat, oamenii ăștia au trăit ca sfinți. De ce au trăit ei ca sfinți? Nu puteau să trăiască ca și ceilalți? Nu puteau să fie și ei păcătoși? Puteau. Dar Pavel spune, eu am avut câteva motivații că am trăit așa. Și în 2 Corinteni, capitolul 5, începând cu versetul 1, vine Pavel să ne spune că eu am o puternică încredere în cer. Știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem în cer o clădire care nu-i făcută de mâini, la Dumnezeu nu-i făcută de mâini, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta plin de dorințe și așa mai departe, da? Deci Pavel spune, oameni buni, eu cred că este cer. Un creștin autentic, omul ăla nou, duhovnicesc, întotdeauna crede cu tărie că este cer. Amin? Mai crede cineva în seara asta? Există două lumi paralele. Ele coexistă, adică sunt în același timp. Lumea materială și lumea spirituală. Noi trăim în lumea materială și ne raportăm prin cele 5 simțuri la lumea materială, da? Dar mai există o lume spirituală. Se pune problema existenței unei civilizații extraterestre, se pune problema unui conflict cosmic. Eu spun că există conflict cosmic, pentru că este Dumnezeu, sunt arhanghel, heruvim, serafim, îngeri, o oștire bună și este diavolul și sunt demoni, o oștire rea. În lumea spirituală există un conflict, dar noi nu vedem astea. Noi vedem lucrurile materiale. Până și aici spunea Pavel în Evrei 11:3, prin credință noi înțelegem că tot ceea ce se vede a fost făcut din lucruri care nu se văd. Știți că teoria asta a fost ironizată 1800 de ani? Pentru că oamenii au spus, cum adică lucrurile care se văd din lucruri care nu se văd? Și au venit savanți, au descoperit microscopul, au venit Marie Curie, da? Au venit Lavoisier, au venit alții, au vorbit de stările de agregare a materiei și au spus materiile sunt alcătuite din molecule. Știți cele 4 stări de agregare, da? Sunt din molecule. Moleculele sunt din atomi. Atomii sunt făcuți din protoni și din neutroni. Acum eu vă întreb, arătați-mi neutronii de la amvon. Care sunt neutronii și care sunt protonii? Dar Pavel știa că toate lucrurile care se văd sunt făcute din lucruri care nu se văd. Asta e teoria lui Dumnezeu. Există două lumi. O lume materială și o lume spirituală. Până la urmă, spiritul conduce materia, dar lumea materială în care noi trăim, pe care o îndrăgim și de care ne legăm, este condamnată într-o zi să dispară. În termeni creștin se numește sfârșitul lumii.
În termeni astronomici, e un conflict cosmic, un accident cosmic care va fi. Oamenii spun, va fi o aliniere, va veni o planetă, va fi nu știu ce, nu cunosc, îți păreri. Dar știu că într-o zi, spune Petru, în a doua epistolă, capitolul 3, că cerul vor trece cu trosnete, trupurile cerese vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Amin? Amin. Și ferneziu, și mașina ta, și garajul tău, și hainele tale de firmă, și tot luxul tău. Lumea materială este condamnată la dispariție, într-o zi va pieri. Dar noi, spune Apostolul Pavel, Petru, după făgăduința lui, așteptăm un cer nou și un pământ nou în care va locui neprihănirea. Frații mei, Apostolul Pavel credea că într-o zi pământul va arde, credea că omul moare, se desface casa pământească, știm în adevăr, ci noi nu știm că se desface casa pământească, nu vezi că îmbătrânești, nu vezi că obosești, ce cauți la stomatolog așa de des? De ce te trezești dimineața cu dureri de spate? De ce iei pastilele cu pumnul, da? De ce ai riduri pe față? Vă spun eu de ce. Casa pământească se desface. Știm în adevăr că dacă se desface casa pământească, noi avem în cer la Dumnezeu o clădire. Tu ai clădirea asta? Cum arată casa ta din cer? Un frate de 80 de ani, un păstor din Italia, povestea că a avut o vedenie. E o nouă înțelegere, ca să spun, o înțelegere mai umană a cerului. Și spunea că a venit un înger și l-a purtat prin cer. A văzut o casă mare, zice, Doamne, cu e? Asta e lui Avram. Altă casă frumoasă, asta e lui David. Și a văzut multe case frumoase. Și spunea, ăsta e locutare, locutare. Dar undeva era ca un cartier în care se lucra. Încă se făceau case noi acum. Și ajunge la o casă dărăpânată și spune păstorul ăsta italianul, spune, nu te supăra, Doamne, dar dărâmături în rai? Ce se întâmplă? Și îngerul spune, măi, ăsta a început o casă să construiască și de 12 ani nu a mai trimis nimic materiale. Exact cum avem noi, Domnul spunea în Ioan 14, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Știi cum vine asta? Voi aveți copii prin Germania și aveți un loc la Ferneziu aici. Dacă ești băiat cu minte, tata îți dă loc de casă. Și tu îi dai locul, el se duce în Germania, în Londra, trimite bani, trimite materiale să-și facă casa. Domnul spune, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Dar ceva trebuie să trimitem și noi dincolo, nu? Acum eu întreb, când ai trimis ultima dată dincolo? Așa de bine îmi pare că n-am venit să cer bani, eu sunt bogat și n-am nevoie de banii voștri. Știi? Dar eu te întreb, dar când ai dat ultima dată ceva pentru dincolo? Există în lumea asta niște bănci care convertesc valuta umană pământească în valută cerească. Și băncile astea se cheamă Casa Orfanului, Casa Săracului, Casa Văduvii. Când ai ultima depunere făcută în banca asta? Că lucrurile materiale care le ai tu aici se convertesc în valută cerească. Și într-o zi te vei întâlni cu acelea. Pavel credea tare în asta. Și spune, motivația sfințirii a vieții mele, că eu cred cu tărie că există cer. Eu cred că există o înviere, că nu mormântul și groapa îi soluția finală, așa cum spunea Hitler, nu. Că dincolo de mormânt, dincolo de groapă, dincolo de durerea despărțirii, există viață, există cer, există o reîntâlnire. Slăvit să fie Domnul! Mai crede careva asta? Pavel spunea, asta mă motivează pe mine să fiu sfânt. În al doilea rând, versetul 9 spunea, de aceea mă și silesc să fiu găsit plăcut lui Dumnezeu. Versetul 10, că toți va trebui să stăm în fața scaunului de judecată lui Hristos pentru ca fiecare să primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Pavel mai spunea un lucru, este o judecată, judecata lumii, judecata de apoi, în termeni populari. Este o judecată și eu cred. Și când mă voi duce să mă judice Dumnezeu, eu trebuie să îi fiu plăcut. Mă și silesc să îi fiu plăcut. O nevastă bună se silește să placă bărbatul, nu ei. Ea vrea să placă bărbatul ei. Un bărbat bun se silește să-i placă neveste lui. Copiii vor să placă părinților. Că dacă nu apar probleme,
Acum două săptămâni, cred că sunt deja, aproape trei, într-un sat de lângă mine, în satul Tișăuț, o familie tânără cu 10 copii a fost scoasă în drum de părinții lor. Că părinții au spus că îi dă casa la băiet și nora nu s-a comportat cum trebuie, adică copiii ăștia erau pocăiți, iar părinții nu. Și au spus ceva de pocăință, s-au scos în drum pe ea, pe bărbat și pe 10 copii. Că nu ne-au plăcut din dâns. Oamenii ăștia n-aveau dreptate. Noi am luat, am dus la noi în sat, am dat o casă și în primăvară rezolvăm noi ceva cu dânsul, că are Domnul grijă de ei. Dar Pavel spune, eu mă sfilesc să plac lui Dumnezeu. Tu cui vrei să-i placi? O întrebare, în toată comportarea ta, cui vrei să placi? Când te îmbraci tu, cui vrei să placi? Cum gesticulezi, cui vrei să placi? Cum vorbești, cui vrei să placi? Asta e o întrebare cheie în trăirea pocăinței. Vrem să-i plăcem lui Dumnezeu sau să placem altora? Dumnezeu să ne dea pocăință, amin? Există judecată. Pavel știa asta și a spus, până la judecată eu o să mă fac să fiu plăcut lui. De judecată, cred că v-am povestit. Eu am o întâmplare care m-a marcat, am multe întâmplări. Dar una am povestit-o mai des că s-a întâmplat unui prieten al meu, păstor de la noi, din adunare. Și poate v-am spus-o și dumneavoastră, îmi vine acum în minte, hai, numai un pic. Un gospodar, acum e păstor în Londra, ajunge acasă, vede că nu-i curge apă la baie, nu-i cu, la chiuvetul, nu-i vine apă. El avea în colțul casei o fântână, pompă submersibil băgată acolo și el zice, băi, s-a întâmplat ceva cu pompa. Trage pompa din priză, ștechinul, pune o scară de fier în fântână, coboară, se bagă în apă până aici, când se uită un fir rupt. Ies afară, ia un cuțit, o bandă izolier, se bagă în fântână, curăță cadurile și când era cu mâna pe el să le lege, o intra Viorica, nevasta. Eu mă spun poveste, spun ce știu. Și când a intrat, băi, cine a scos pompa? Și-a băgat pompa în priză. Și bărbatul era în apă până aici, pe o scară de fier și cu mâna pe curent. Când o băgată în priză, pe el l-a curentat. Și îmi spune Dragoș, îmi spune el mie, în mod involuntar, am răhnit odată, fără să vreau. Viorica era cu mâna pe ștechie, nu m-a tras. Asta a durat o secundă, poate. Și acum am povestit Dragoș, măi, vezi ce mi se întâmplă. În momentul când am fost curentat, mi-am văzut tot filmul vieții mele. De când am mers la școală, de când m-am dus în armată, m-am văzut pe scaunul din mire, m-am văzut cum dirijam corul, el era dirijor de cor, am văzut fapte multe care le-am făcut plăcute, am văzut și unele de care mi-era rușine, dar curios, spunea el, tot filmul ăsta a vieții mele parcă se derula cu încetinitorul. Într-o fracțiune de secundă a văzut toată viața, dar antihn, așa încet. Eu am vizitat procesul, tribunalul din Nürnberg, care a fost acolo un tribunal cenușiu cu pază militarizată și ghidul ne spunea că la Nürnberg nu s-a făcut ca la români, mai adă o dovadă, mai adă o chitanță, mai pune un avocat, nu. Acolo intra acuzatul în cătuș, în boxa acuzaților și pe un ecran îi se puneau secvențe din activitatea lui militară. Și acele secvențe ni le arăta și nouă. Era un tranșeu mare săpat, erau prizonieri legați cu sârmă la spate și trecea un ofițer și îi împușca așa pe toți în cap. Că cineva a filmat toate atrocitățile astea. Și oamenii cădeau în groapă. Judecata, știi cum a fost? Îi punea filmulețul și îi da sentința. Ăla legat cu cătuș și se uita că el e cel de acolo. La Dumnezeu există posibilitatea să fie stocate toate informațiile. Uitați-vă dumneavoastră cât a avansat acum știința, că pui pe un calculator așa cât un grăunt de mic, îl bagi acolo în priză și ai 1000 de predici, 1000 de cântări. Dumnezeu nu are toate informațiile la el și într-o zi te vei întâlni cu gândurile tale, cu vorbele tale, cu faptele tale. Și judecata nu se va face ca aici, cu pile, cu relație. Va fi din două vorbe. Duceți-vă blestemaților sau veniți binecuvântaților. Ce vei auzi în ziua aceea tu? Pavel spune, știți de ce eu sfânt? Eu mă silesc să plac la Dumnezeu că vine o judecată. Ai vrea să placi și tu lui Dumnezeu? Propui să te silești mai mult ca până acum? Dumnezeu să ne ajute, amin?
A treia motivație era efectul dragostei în viața lui. Spune că dragostea lui Hristos ne strânge. În Ioan 4:17 spune în epistolă, El ne-a iubit întâi, de aceea îl iubim noi. Pe noi Dumnezeu ne-a iubit. Și cine poate înțelege iubirea lui? Eram în nordul Bucovinii într-o biserică și s-a ridicat un tată cu mulți copii, cu mult peste 10, și a spus, fraților, erau niște neînțelegeri. Și el spune, fraților, eu am avut mulți copii, am avut o fată de 20 de ani, nu știu că s-a îmbolnăvit de rinichi. Nu mai avut doctorul ce face, a făcut dializă. O vedeam cum fata mea se stânge. Mă stângeam odată cu ea. Am întrebat, domn doctor, nu-i nicio șansă? Doctorul spune, dacă s-ar găsi un donator să-i dea un rinichi, fata ar putea fi salvată. Și el îi spune, da, avem donatorul. Cine? Eu. Și îmi spunea tatăl acesta, m-am dus la fundene, am făcut testele de compatibilitate, că la fata mea îi trebuia un rinichi. Fata mea e sănătoasă, lucrează și e bine, că i s-a dat un rinichi. M-am uitat la el și fără să vreau așa, parcă am început să lăcrimez. Măi, uite, omul ăsta, ce în stare să facă un om. Și m-am gândit că noi când eram păcătoși, Domnul a vrut să ne facă sfinți, copiii săi, să ne-a proiectat ca să ajungem în cer. O venit diavolul și ne-a amăgit. N-am vrut noi, ne-a amăgit. Și-a făcut din oameni să fie curvari, să fie lacom, să îl înjure, să-l blasteme, să fure, să spună minciuni. Și lumea mergea la păcat. Și atunci din cer, prin Maria Fecioara s-a îndrupat Domnul Hristos și El n-a dat pentru noi un rinichi. El a murit în locul meu, El a murit în locul tău. Asta e dragostea lui Dumnezeu, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, să aibă viață veșnică, da? Crezi tu în jertfa Domnului? El a murit în locul tău, te-a iubit? Și acum vine Apostolul Pavel și spune, El a murit pentru toți, ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei, pentru Cel ce a murit și a înviat. Domnul a murit pentru mine, eu vreau să trăiesc pentru El. Domnul a murit pentru noi, vrei să trăim acum pentru El? Doamne, ajută-ne în aceasta. Motivația. De ce Pavel spune, de ce mă lupt să fiu sfânt? Că ăsta e efectul dragostei în viața mea. Și în ultimul rând, spune Pavel, Dumnezeu m-a împăcat cu sine și mi-a încredințat slujba împăcării. Eu am slujba asta. Și ca și cum Dumnezeu va ruga prin noi, vă rugăm fierbim de numele lui Iisus Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. De asta am venit la Ferneziu, de azi dimineață circul, pe o călătorie grea. Am venit să vă spun tuturora, împăcați-vă cu Dumnezeu. Amin? O să vrei să te împaci cu Dumnezeu? Slujba împăcării. Du-te acolo, nu te spui predicator să ai slujba asta. Spune la colegii tăi de clasă, măi, poți fi iertată și mântuită. Spune la colegii tăi de servici, măi, există mântuire, Dumnezeu poate să te ierte de păcatele tale. Asta e vestea bună. La noi în sat predica fratele Iremia, un om care a lăsat 10 copii acasă și a plecat în pușcărie, că o da botezul fără știrea securității. Și când a venit șeful de post, un om grozav de rău, i-a spus, bă, Dion, trebuie să spun că tu și să te duc la post. Că ești arestat, dar mi-e rușine mie să spun cătușele. Te rog, hai merge așa pe lângă mine și am să te arestez. Și-a lăsat omul copiii și-a plecat în pușcărie. O făcut pușcărie, o mit acasă. Și era la o mormântare și predica despre judecata viitoare. Cum Dumnezeu va judeca pe femeile care își ucid prunci în pântecele lor. E scris în Biblie, ucigătoare de copii. Când s-a gătat în mormântarea, a venit o femeie care stă la poartă și l-a prins de piept pe fratele Ion și l-a scutura așa. Ba, Ion, e drept ce ai spus? Zic că e drept. Dacă e drept, eu n-am la ce să mai mor. Și fratele Ion spune, ba, da, ai la ce să mor. Că scrie în Fapte 17:30, Dumnezeu nu ține seama de vremuri de neștiință, ci poruncește acum tuturor oameni de pretutindeni să se pocăiască, pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oameni o dovadă de netăgăduit prin faptul că l-a înviat de morți. Există iertare de păcate. Asta e evangelizare. Eu nu pot ierta pe nimeni. Dacă mi-ați greșit mie, vă iert. Dar păcatele tale, crimele tale, murdăria din viața ta, eu n-am ce să fac. Dar dacă vii la Domnul Iisus, El te iartă în seara asta.
Și Pavel spune, Dumnezeu, asta m-a trimis să vă spun, că El vă iartă, că vă puteți împăca cu Dumnezeu. Doamne ajută-ne, amin? Acum două săptămâni, cred, eram în Basarabia, la o întâlnire mare, mult mai mare ca asta. Luări de cuvânt, la unul s-a ridicat un bărbat, înalt, subțire, mai ietate decât mine, cred că a trecut de 60 de ani, a avut o povestioară frumoasă și cu asta închei predica. El spune, am trăit în regimul Uniunii Sovietice. Am fost un băiat foarte năcăjit. Când tata ne-a adus acasă un televizor alb-negru, eu am avut dorință de afirmare, să mă aplaude, să fiu cineva, să găsesc fericirea. M-am uitat la televizor și am văzut un meci de fotbal. Și am văzut că unul când a dat un gol, toată tribuna l-a aplaudat și striga. Și a spus, fotbalist mă fac. Și îmi spunea el, mă culcam cu mingea și mă trezeam cu mingea. Am urmat o școală sportivă și am ajuns fotbalist. Am ajuns fotbalist nu de 2 lei, așa că bate. Am ajuns selecționat în echipa Uniunii Sovietice. Eram fotbalist de frunte, la cluburi puternice, bani aveam întotdeauna. Și spune el, dar dorința aia, împlinirea aia sufletească, n-am avut-o. Nici când am gol, nici când eram selecționat, nici când eram aplaudat, n-am avut împlinirea aceea sufletească care mi-o doream. Și am alunecat în panta băuturii. Întâi mi-au spus colegi, după aia mi-au spus antrenori, după aia mi-au spus din ștaful tehnic, măi, te dăm afară. Și într-o zi m-au exclus de la echipă. M-au exclus pentru că am devenit un bețiv. Și am ajuns să dorm prin parcuri și pe sub garduri. Vedeta, că a aplaudat, ridicam tribunele în picioare. Acum nu mai aveam pe nimeni, nimeni nu mă cunoștea. Și îmi spunea el, într-o zi m-am întâlnit cu Domnul Iisus. Lui nu i-a fost rușine de mine, o văzut starea de căzut în care eram, s-o plecat, m-o iertat de păcate, m-o primit, m-o botezat cu Duhul Sfânt și sunt copilul lui Dumnezeu. Îmi spunea el, fraților, din vedeta marea glorie de altă dată a Uniunii Sovietice, am ajuns acum, locuiesc la un cămin de nefameriști. Uitați-vă la mine, am două perechi de pantaloni. Una o spăl și o pun la uscat și cu una o port printre frați. Atât ați de fericit că nu vă puteți voi imagina. Fericirea aia care o căutam toată viața am găsit-o acum. Spunea un filozof francez că în inima omului există un gol, dar golul ăsta e de forma lui Dumnezeu. Unii pun o minge, poate să umple, și urmăresc Liga Campionilor și cine câștigă și tot trist rămâi. Unii pun o sticlă cu băutură, alții pun altceva, o satisfacție din asta păcătoasă, dar tot neîmplinit rămâi. Ca să pleci acasă fericită, să pleci fericit, în inima ta, în golul ăla care l-ai, pune-l pe Dumnezeu. Și Dumnezeu să vă ajute, amin? Dacă este cineva în Hristos, așa am început și așa vreau să termin, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că El a făcut toate lucrurile noi. Domnul face cer nou, pământ nou, ne dă un nume nou, nu intrăm în amănunte. Dar vă spun un vis. Eu mai jucam fotbal, n-am fost niciodată bun, niciodată n-am făcut performanță. Tânăr fiind, jucam fotbal. Lucram la CFR-ul și într-o noapte am avut un vis înspăimântător. Eram într-un loc unde se alimentau locomotivele cu abur, care știe, cu păcură. Și cum alimentau acolo locomotivele, au curs păcură pe jos și în fața mea a apărut diavolul. Nu vă pot descrie, o apariție hidoasă, înspăimântătoare, și venea spre mine. Eu am vrut să fug și lunecam în păcura aceea, nu mai putem. Când am văzut că nu pot fugi, m-am oprit. M-am turnat spre el și în vis i-am spus așa, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că El a făcut toate lucrurile noi. Așa cu autoritate, cum am învățat și eu de la frați. La care el s-a uitat la mine și ironic m-a întrebat, cele vechi chiar s-au dus? Și mi-a spus, fotbalul s-a dus? Și mi-a mai spus și altele, și nu vi le spun acum ce. Câteva întrebări care mi le-a pus diavolul și eu am pus capul în jos, nu erau duse. Apostolul Pavel spune, dacă este cineva în Hristos, e o făptură nouă. Cele vechi s-au dus? Și vă întreb, chiar vi s-au dus? Există o luptă între omul nou și omul vechi. Doresc ca în tine și în viața ta, în seara asta, să câștige omul nou. Amin? Pune omul ăla vechi pe cruce, țântuiește-l acolo și pleacă prietenă și prieten cu Domnul. Amin.